ăsta aici, printre noi, să fie clar. Are nebunii, mă înțelegeți? Deci vă rog, renunțați. Vă rog, renunțați la el. De ce să renunțăm? Pentru că au murit oameni din cauza la prostia asta. 500.000 de oameni, toți intelectualii României au fost distruși de semnul ăla. Nu, scuze, De ce a spus domnului? De ce a spus domnului? De ce a spus domnului? Ca și tatăl meu aici. De ce a spus domnului să renunțe la steag? Steagul PCR, nu de la PCR am pornit aici, știți prea bine și dumneavoastră. Nu avem nimic cu comunismul, nu ne întoarcem la comunism. Pensionarii care vin aici vin cu probleme care le-au avut, minus 25% tăiat și multe alte probleme pe care le-au. Au copii care lucrează. Dacă domnul vrea să vină cu steagul... Noi l-am rugat, vi s-a părut că a fost ceva forțat. Uitați că l-a pus înapoi în buzunar. Și asta e un lucru foarte bun, înseamnă că a reacționat la democrație foarte bine. Comunismul a fost de mult plecat. Aici e tirania care trebuie să ne schimbăm o alt comunism. Se poate confunda cu altceva, știți prea bine cu ce. Nu cred că mai ne întoarcem la comunism după